vreau angajat în Londra, UK. Îți cauți de muncă singur sau sunteți un cuplu sau parteneri? Și eu îmi caut de muncă și mai am câțiva prieteni care își caută. Răzvan, Cristina, Carol, Maria, Alex, Mihai, Iulia, Antonia și alții, chiar acum, în august 2022. Hai cu mine să-ți povestesc cum ne căutăm noi de muncă și ce ne face pe noi să reușim de fiecare dată. Și aplicăm la slujbe începând de la 50.000 de lire pe an până la 200.000 de lire pe an în funcție de experiență. Urmărește lista de filme Vreau angajat până la sfârșit, pentru că vom continua cu despre tine și cum poți tu să reușești în 3 pași. Și la sfârșit o să spun exact cum să te folosești de conținutul oportunității prezentate pentru a începe într-o echipă și a dobândi experiență de companie. Așa că fii atent, ia un pic și o foaie și notează când e cazul, pentru a aplica și a începe chiar azi sau în cel mai scurt timp posibil.